Ți-a dat 2 gloanțe ție ping-pong. Mi-a dat direct în cap. 2 gloanțe ți-a dat. Vă dați. Băi, Andrei, mă doare gât și nu mai îmi trece. M-a ținut și... Ai înțeles? Da, înjuram, Sabine. Step. Tu-ți dai seama, acum ca acum, când dă drumul, dar în iunie ce o să fie, că o să înceapă să dea drumul ăștia peste tot. Fai de cap. Da. Să fute femeile, ce să fute ele acum, să fute... Wow, low. Unde ești? Enemy here, Revan, enemy is coming, enemy. Păi și unde ești, mă? Drop shotgun, fast. Păi bine, unde ești, mă, frăți? În spate, unde ești? Te în gură, viață. E și vestă de 3 acolo. L-am bătut să moară nevastă. Eu nu mai dau nimic atunci. Ai ieșit ăla cu aia. Mașină. Ah. Ia uite pe Revan, nu ca faci frate. Ai fost și el ăla, fugi. De unde e? Dansează Revan, băi. E AVM-ul? Și câți? Vezi? Uite, acau și asta. Crezi că ai găsit Uzi și aveai acau, ce bani ai pus? După aia nu ți-am zis că am găsit și uite și acau. Hei. Ai fost tu atent. Vezi? Vezi? Haide, stai aici, mergi. Te miști? Am dat și o grenadă, dar nu știu unde am dat-o. Am dat-o așa departe. Unde sunt? Arată-mi și La mie. pomos aici. Vezi că mai dau o grenadă. Grenade, Revan, grenade! Grenade, Revan! E mort. Ala e Revan. L-am auzit, dar nu știam din ce parte vine. Dar și eu l-am auzit. Da, să era singur, nu cred că era singur la cât am tras în el. Mamă, vreau și eu gloanțe verzi. Am 0 gloanțe. Vino cu acolo, mai dă. Revan, give me bullet. Uite, I got supplies. dă-și mă. Nici eu, bă, n-am nici redor. Ceva, luat și Mai mă dau eu gloanțe. glonț. Revane, tu ai luat sau Eu ăla? le-am luat. Haideți aici. Mai vă dau că nu plec. Hai să plecăm. Mașină. Aici o să fie păsărie, ca lui Andrei. De unde și? Se face zona aici, vă pot. Păi noi ar fi trebuit să ne ducem deja pe partea aia altă. Că după aia vine bulangii și o să fie greu că ne ține. Cum toate mașinile. Cred că aici, cu glonțe. Ce să fac? Am M4 și mini, dar degeaba le iau. Le am. Mașini. Mașini. Uite, vezi, mă, mi se blochează și aparate când vine mașină. Altceva. Haide. Păi mă plictisisem și am stat așa iure, nu mai puteam nici să mă joc. Pe laptop nu mi-ar să intru, că n-aveam cine să joc. Fugi ăștia de mine dacă mă vede pe laptop. Hai mă cam.
Bun. Da, Am mers mult rău de tot cu mașina asta. mare frumusețe. Enemies ahead! Ce-ai găsit? A nebunit și ăștia cu mine. Andrei, eu zic să... de fapt două pe partea altă. Deja cred că ne așteaptă ăștia. Și eu la fel. Hai să vedem, n-avem nici scopuri, n-avem nimic, nu? Dă-i tare, Andrei, dă-i tare. Am asta în mână. Să nu mergi așa drept. Să nu-ți dea drept în cap. Dar bine că ai de-aia de direct în cap. Dar ajungi și faci direct dreapta, nu mai te duci până în capăt. Aici dreapta. Așa. Și acum? E lutat deja. Aici. Marked a vehicle. Aiurea mai mi-am luat eu mini, zloboz. Aș lua VSS-ul de ăsta să trag cu el, care scop de 4. Enemies ahead! Marked a location. Ce e player acolo? Stai să... O să fie și... Hai din zonă. Hai în zonă. Enemies ahead! Enemies ahead! Bă, ăla cred că are scopul. Că și eu le-am văzut pe ăla. E niște mașini pomoți. Mai sunt 10. A, uite pe bulangi. Marked a location. Da. Enemy. Marked a location. Ce facem? O luăm pe aici. Marked a location. Pe și ei ne-a văzut pe noi. Iau. Nu ne-au văzut, trag după alții. Mamă, mi-a dat lui ăla, Marked a să location. Dracu, Mamă, holograf. scop de 2 să moară familia mea, că mi-am dat. Hai sus la casele astea două aici, că avem player la case sus aici. Marked a Camere, va. location. E player aici? Hai chiar mai dau. Marked a location. A murit ăla. Dar ce zici că e player aici? Pe motocicletă, s-ar putea să fie player, ți-am zis. Bă, dacă nu sunt puțin mai în față, că trăgeau ăia după ei. Pe deal aici jos, în fața noastră. Uite, văd o mașină aici jos. Aproape de noi. Uite pe bulangi acolo. Lasă-i, uite pe ăștia de aproape. Nu trebuia să tragi după aia. Marked a De aproape location. aici. Nu se drop pe aici, dar nu știu.
A, uite-l aici. Lasă drupul că mai sunt aici în echipa lui Shendry în fața noastră, uite-l pe ea. Mi-a dat de tot după acolo. Bagă-te după piatră. Nu pot, eu. Uite tu la mine că sunt... Nu să iau și eu scopul ăla de 2. Ai grijă și în dreapta. Vezi pe hartă că sunt două case în zonă? Alea de acolo, Da. de acolo mă acolo. Din partea asta. Deci că sunt but cum mă mici după telefonul ăsta. N-am, bă, scopuri, bă, ce să fac? Am bătut pe la unul aproape de tine aici. Nu stai bine, de ce mai sunt? Uite la geam, îl vezi? Cațe și eu sunt pe telefon. Nu la geamul din dreapta, la de stânga, la mare. Încearcă să fugi în zona acum, că nu se uită lumea. Nu vrea relevan. Enemies ahead! Nu vrea și pula mă, jos afară. Bă, eu mi-a dat scop de 4, bă. Deci Reban avea scop și n-a vrut să ne dea. Enemies ahead! O fi luat de la ăla când ne dădea. Că m-am uitat la el pe arme și n-am văzut nimic. Aveam eu scopul ăla de 4. Where is enemy Reban? Where? Put enemy. Las-mă, că acolo n-am vrut. Uite-l pe ăla, pe bun. Bravo. Și nu uitați de ăla de la case, Andrei. Din dreapta ta. Deci mai sunt doi în stânga jos și ăsta din dreapta. Mai bine vă ce-ați voi trăi să-l bateți, bă. Bate-l pe ăla, cum ai ieși afară. Uite. Ieși afară și bate-l tu. Bravo. Vezi că vi l-a bătut pe ăsta de la casă. Andrei, vi l-a bătut pe ăsta de la casă, trebuie să mai fii în stânga. Unul mai. Tot aici asta. Puternic. Marked a location. O, băga mea, ești pula morții. Deci Bravo, săriți în bravo. sus.